Hey, yo, salutare toată lumea, numele meu este Alex și bine v-am regăsit la o nouă serie. O să ne jucăm Minecraft Hardcore pe Pocket Edition sau Bedrock Edition, depinde cum vreți să-i ziceți. Și o să începem să luăm de-astea ce e necesar pentru început. Să moară... Ce să fac eu cu atâta? Aoleu, a trebuit mie shift. Mâncare, iron, de-astea. Ca să putem să supraviețuim. Aș vrea să-mi propun un challenge într-un fel. Să supraviețuiesc, nu știu. Asta cred că o să fie primul video. Dar să vedem acum. E mai greu. Acum nu știu dacă mă aud cum trebuie, pentru că n-am căști, nu nimic. Și s-ar putea să se audă puțin mai tare mouse-ul, că e foarte aproape de microfonul de la telefon, că filmez cu telefonul. Mă joc pe telefon cu tastatura și mouse-ul. Sper să mă aud chiar bine. O să mă uit eu după filmare să văd. Și Doamne ajută, la mulți ani 2025, am trecut într-un nou an și să fie bine, să nu fie rău. Doamne ajută, bandă 100. Acum nu o să alerg eu pe aici, dar mai întâi vreau niște seed-uri, că vreau să fac o mică fermă, să avem mâncare cât de cât, că na, așa e la început. Suntem și pe o insulă, o să ne fie foarte greu cât. Și să vedem aici ce o să facem noi în episodul ăsta. Știu, e primul videoclip de genul. Nu știu dacă o să luați cum trebuie, nu știu dacă o să prindă, nu știu dacă așa. Mă rog, o să vedem noi pe parcurs. O să văd pe parcurs de fapt că, na. Dacă n-ați dat încă like, vă rog să dați un like, că e cam greu să fac aceste videoclipuri, mai ales și pe telefon. Și m-a ajutat foarte mult o abonare. Încă sunt blocat la număr de 92 de abonați. Să vedem dacă putem să supraviețuim, nu știu, 100 de zile. Asta aș vrea să-mi propun. Pentru că e cam... Asta care este cam greu, suntem și pe hardcore, dacă murim nu ne mai respawnăm. Și timpul înseamnă, e timpul prețios, foarte prețios. Dacă vreau să supraviețuiesc eu 100 de zile când mi-am propus, cu bune și cu rele, dar o să vedem noi, să vedem dacă mă descurc mai întâi, că e prima oară când, v-am mai zis, e prima oară când mă joc hardcore. O să mă folosesc de sapling-uri încât să fac asta. O să ne trebuiască foarte mult bonul. Dar oare merge și cu flori? Merge și cu flori, wow! Și așa nu o să le folosesc eu cine știe ce. Florile. Dar-s bun. Hai că dacă e revin așa cu ce am mai făcut pe aici, una alta, să vedem dacă mai cresc și grâne și de-astea. Poate găsesc și niște iron, nu știu. O să-mi fac eu acum repede o groapă așa, să mă duc în jos și... Gata, măi băieți. Asta e tot ce am găsit, plus asta am mai găsit și 13 bucăți de iron. Eu zic că e bine. Am stat ceva, totuși e miezul zilei. Și e bine că avem două oi. O să le fac eu aici o groapă repede. Că îs bune, n-am de ce să mint. O să-mi trebuiască și un scut, neapărat. Pentru că deja am dat un cave. Era să mor, bine, am uitat să-și filmez că... Na. Chiar nu cred că vrea să mă vedeți cum minez. E foarte plictisitor faza asta. Și ceva mi-a călcat aici. Vreau să fac shears aici o bucată, să-mi fac un pat. Fac 4 bucăți, e bun. Să ne facem și repede un pat, că ne-ar trebui. Așa. Pac. E bun, e bun, e bun, e bun. Așa se prezintă în partea asta, bă. Vedeți că e chiar bine, e destul de mare insula.
să trebuiască foarte multe torțe să luminez zona de aici. Oricum prima zi deja s-a dus, intrăm în a doua, a treia. Ar trebui să mai tai niște copaci, să mă apuc deja de o casă și după să mă bag la minat, că e destul de greu. N-am ce să zic. Plus asta e foarte mult de făcut pe aici, aș vrea să fac, nu știu, încât să fie destul de locuibil. Mi-ar trebui niște villageri, foarte mult, dar și niște mâncare, evident. Asta mi-ar trebui cel mai mult. Mâncarea este foarte esențială. Așa, să mai tem din copaci, că aici în zona asta probabil o să fac ceva, zona de pescuit. Asta mi-ar trebui. Dar chiar să-mi fac și un cut, că aș vrea să mă duc în peșteră repede. Poate fac rost de niște string. Asta mi-ar trebui acum. Shield. Aici. Pac. Am uitat că nu-i ca pe Java să apeși Shift și după să-l pui. Uitați. Da, aici am găsit și niște lapis. Cred că ați văzut în chest. Aici am dat și de iron. Dar l-am luat și l-am prăjit cum ați văzut. Mi-am făcut scutul ăsta repede. Și uitați, am dat aici de o peșteră. Ia uitați. Au. Mamă, și nici torțe n-am. Aoleu. Dă măcar să pun așa. Da, pot veni pe aici. Păca mea-și. Nici mâncare n-am. Repede. Să o gândim cum trebuie pe asta. Din câte vedeți, am scăpat ca prin minune. Nu știu cum am scăpat. Noroc că... Na. Am primit aici un rotom flash. Dar trebuia să-mi fac și o sabie. Trebuia să-mi fac mai multe. Așa. Pac. Mi-am luat și iron după mine pe cameș. Well, nu prea e bine. Să iau 2 bucăți de piatră, că e mai bună sabia pentru mine, eu așa zic. Așa, și să mai fac niște torțe, că chiar îmi trebuie. Asta că ne cam trebuie. Atât? Aici? Păi ești nebun? Chiar coboară destul de mult și nu prea aș vrea să risc. Cred că se aud și zombi la voi, nu știu, că eu îi aud. Hei, aoleu, mamă, zombie spawner, cred. Bun. Armură. Pantaloni. 2 chesturi, una între alta. Păi ești nebun. Băi, că e bine. Ohohoho. E bun. E bun. Beetroot, îți bune și astea, și astea. Și armura asta de cal. Nu strică. Și iron și e bun. Și oase, bine. Discul ăsta e cu discul ăsta. Îl iau și pe el. Iau și chesturile. Chiar îmi trebuiesc. Păr lângă mine, că asta ar cam fi totuși, ăla aș fi. S-ar încheia direct aici seria. Da. Bine, serie. Câteva episoade acolo, nu știu. Dacă chiar serie, nu... Chiar nu știu.
Hai, explodează. Bun. Nu o să stau să mă bag cu creeper, o să-i las doar să explodeze pentru că am scutul și e mult mai bine așa decât să stau să mă bag cu ei, să mă dau în spate. Când am scut, nu prea îmi face cine știe ce cu scutul pus. Minus. Mamă. N-am nevoie de schelet acum. Mă enervează că nu vreau să dau cu sprint decât aici, așa aș vrea. Ca să nu mi se consume ăsta, hunger-ul. Că după am pus-o, murim de foame. Afară este zi, e bun. Oare merge? Nu. Văd că ferma se crește frumos. Îi adăugăm și două de-astea. O să mai fac aici așa. Și avem destul de... Am început destul de bine. Chiar îmi place ce văd. O să mă axez mai mult pe niște chestii care chiar o să-mi trebuiască foarte mult. Momentan aș vrea să crească repede ferma, să mulțesc astea oile. Și să vedem. Avem aici o bucată, un golden apple. E chiar ok, e chiar bine. Asta așa. O să-l pun aici. Avem oase. O să-mi trebuiască oase. Dacă vreau să măresc asta, grădina. Să zic așa, că chiar îmi place. Asta așa. Aici. O să vreau să mulțesc și animalele, care sunt esențiale alea, da. Așa, mai avem bone meal. Mă bate engleza la ora asta. Așa, așa. Aici, aici. Să vreau să schimb astea, așa. Aici, așa. Și văd că ne-am mai extins aici ferma. Grădina, că nu-i fermă. Hai să mă bag repede în pat. Să treacă și noaptea asta și să vedem. Așa, pac aici. Înmulțim și oilii. Pac. Avem și pâine, avem și ce e bun. Așa, avem pâine, unde e bucata asta de pâine care e chiar bună. Să vedem ce mai facem pe aici, că... Uite încă o oaie. Hai să o aduc și pe aia. Vino încoace. Bun, bravo. Hai, mișcă. Mișcă aici lângă prietenele tale. Așa, intră acolo, gata, pac. Bun, bun, bun. Avem până aici chiar un status ok. O să vreau să chelesc zona aia de acolo. Și poate mă apuc să fac o casă, nu știu sigur. Aici o să las așa, o să fie ceva, nu știu, fermă, de-astea, de grădină, mă rog. Pot să mă fac grădinar, pur și simplu. Mai punem aici încă un seed. Așteptăm să crească astea, până atunci am dezordine mare aici în inventar, dar nu mă interesează. O să încep să dau câțiva copaci jos.
Din câte puteți vedea, am început să pescuiesc. O să pescuiesc timp de 2-3 zile, gen Minecraft. Că atâta cam durat. Și am prins ceva, am prins extrem de mult, am prins foarte mult pește. Dar vă las să vedeți voi în minutul ce urmează. Din câte puteți vedea, am ajuns și la ziua 5, tot la pescuit m-a prins și am prins destul de multe lucruri, chiar mi-a plăcut, chiar a mers ca lumea. Da, cam asta am luat până acum, 12 de ăștia, am mai prăjit eu niște pește, am mai prins o de asta, mă rog, am uitat cum îi zice, două șei, niște de-ăștia și am mai prins ăsta și ăsta, na, de-astea obișnuite, da. Și bine că am prins ceva mâncare pentru că vreau să mergem acolo să vedem ce e. În primul rând să mănânc și ăsta și hai să mergem. Avem destul aer. Doamne ajută, poate găsim ceva. Da, nu găsim nimic. Am venit... Ăla, uite-l pe unul cu tridentul. Nu. Bă, sufoc. Da, am venit degeaba aici. Decât cu... Nu. Dacă nu e voie. Se pare că nu vine după mine. Mai bine nici să o facă. Că nu vreau să mor. Mamă cum am scăpat. M-am omorat ăla cu tridentul original. A, da, și am mai prins lăcuța asta aici. Poate mai găsim încă una. Uitați, mă, că am găsit una, mă. Hai, da. Hai după mine, o să te duc într-un loc foarte frumos. Unde o să crești, unde o să faci pui. O, două! Unde mai vine și a doua? Mă rog, las că e bună, e binevenită chiar. O să te împing pe tine aici. Cazul dat, așa. Pe tine tot acolo și după o să vă mulțesc. Pentru că așa e frumos. Am căzut și odată cu ele. Bă. Acum nu știu câte oi sunt acolo, că sunt foarte multe, sunt și pui și de-astea. Mă rog, nu știu, pot să zic că am făcut destul de multe lucruri până în ziua 6-a. Da, corabia aia a fost cam țeapă. Hai să culegem și astea. Că văd că au crescut. Și de ce nu? Pentru că, uitați, a crescut și asta și sfecla. Doresc foarte multe surse de mâncare ca să nu mai stau cu gândul că, bă, nu mai am ce, așa, să-mi regenerez viața. Da. Eu sunt Alex, cred că ați vizionat acest video și până atunci ne auzim. Ciao!